vă găsim la un nou episod de Stumble Guys. Astăzi am văzut aici că s-a adăugat Medeș și cum s-a numit ea. Și hai să jucăm pe ea pentru că aparent acum o să putem să facem coroane și toate chestiile astea la Block Dash. Așa că dăm play și să nu mai stăm pe Google și să începem runda. Pun pauză și revin din rând. Prima rundă este Block Dash și a doua rundă Laser Dash și a treia rundă tot Laser Dash. Dar să zicem, bro, i-am dat un pom și nu s-a întâmplat nimic, bro. Da, să zicem. Ce pom? Mamă, că norocos. Mamă, ce pom. I-am dat și body ăsta. Nu. Wow! Cum am calificat acolo? Bun. Ne-am calificat și în a doua rundă. Hai să vedem ce avem în semifinală. Laser? Bro, parcă era Laser Dash. Nu laser. Laser? Bro, cream că e Laser Dash. Cred că am citit eu greșit, mă, era Laser Tracer, nu Laser Dash. Bă, cât de bun. Mi-a dat el așa un pumn atunci că a crezut că el că m-a dat. Nu, uite și tu aici. Professional gameplay. Da, acum avem Laser Dash. Am înțeles. Cred că eu am citit doar de la ultima rundă și n-am... Nu, că eu îmi dau o țargă pe Dinamitron. Că mă nervează, efectiv, e foarte bun. E extrem de bun, bratare. Bro, uite știu. O, stai, sărit el. Mamă, epic save. Uite, mă, și tu, cum avea ăla pumnul? Erau 1000 de îngeri, bro, de unde să-mi dau și eu seama? Bun, hai să ne punem și ăsta. Hai să ne punem pe care să punem. Ne punem Wonder pe așa. Dăm o rundă. Mai bine revenim din rundă. De fapt, hai, lasă așa. Să alege rapid mapa. Bun. Wow, are Fly Queen-ul. Bro, dai? Aia nu era specială, bro, că mie mi se... Ați văzut ce-a făcut? Da. Voi ați văzut ce-a făcut? Bro, voi ați văzut ce-a făcut, bro? Mamă, ce era să... De Cosman. Bine, mă, ia uite cum n-am aruncat pe ăla. Da, nu a murit. Spre văzut, ia.
extraterestru ăsta, uite. A supraviețuit. Să zicem. Bun. Aș vrea piciorul, cred că o să-l cumpăr. Deci eu o să cumpăr piciorul și cam atât. Și mai pun așa încă 25. M-am uitat și tu, au vrut să-mi dea bani. Pe laser nu se dă bani, mă. Ba chiar se dă. Ba chiar se dă, brodere. Ba chiar se dă. Se dă banii. Hai să ne schimbăm și skin-ul în nociv. Nociv, noce 3, noce hype, noce vani, intrați tot live cu al meu, Easy Clan. Lumea spune că bine, cringe, hai. Revenim de rundă. Ba nu-i cringe. Bine, mie îmi place muzica lui Nociv, sincer. Da. Pentru că postează stample, guys. Nociv, noce 3, noce hype. Ăla s-o aruncat. Cred că mai are încă de la Stumble Pass. Cred că. Am terminat de mult. Cam din... Noce, hype, nu ce fac? Hai să intrăm pe asta. Dăm și un play? Hai să dăm și un play. Pentru că deci încă nu am câștigat o coroană pe play. Deci eu trebuie să câștig o coroană pe play. Episodul ăsta o să fie de 15 minute. Vreau că o să fie mai lung. Așa. Zic, mă mulțumesc atât de mult că ați făcut și voi acolo să vă uitați 1800 de persoane la shorturi. 2000, chiar 1200. La ăla, deci în total vreo 3000. Să nu spuneți că nu știu să fac schema aia. Noce 3, noce hype, noce vani, intrați toți pe live cu al meu Easy. Măi, vreau să dau pumnul acolo ca să... Marcus 2023. Sau Marcus cum? Marcus 2013. Știam că 2023. 2011 Heleme. Niki 211. Ali Ban 21. Ok. Poate chiar s-au uitat la videoclipurile mele acești oameni. Dar rar, bă. Dar nu mai are nicio șansă. Sau, ba. Tu să te califici. Du-te să te califici. Nu, ce ai făcut? Bro, putea să se duc atunci când... Da. Hei, și voi sunteți abonați la Mădălin? Unii dintre voi, cred. Dar să zicem, hai să zicem. Botbash. Yeah, bro. Bă, n-am văzut Flake-ul ăsta. Ce face, mă, Flake-ul ăsta? Bro, de ce costă acolo? De unde l-are? Există. Măcar? M-am început. Nu. Mama. Cât noroc. Bă, da, am avut un noroc. Și acum să mă arunc. Bro, am avut un noroc în runda asta. Doamne, cred că o să câștig coroana la cât noroc am. Măi, cât noroc. Dacă pică de race, nu o câștig. Bro, e race, nu, asta e race, să știți.
Dar bro, e prea greu pe Super Slide cu playerii, brodere. Ia că i-am dat un badinul ăla. Nu ce trebuie. Ai luat-o în față banana și cu cyborg-ul. Ia că nu-a făcut-o. Câștig dacă nu mă prostesc. Dacă nu mă prostesc, câștig. Câștig dacă nu mă prostesc. Dar mă prostesc, să vezi că aici fac o prostie. Da, ți-am zis că fac o prostie, brodere. Uite de unde m-a dat. Sper să nu o luat în față. Doamne, cât de aproape de win am făcut o prostie. O singură prostie, cine a câștigat? Cred că cyborg-ul. Doamne, o singură prostie și gata. Vai. Păi da, bro. Uite-l. Argentina, bro, nu s-a băgat acum. Bro, ce fain noi. What? Cât de fain. Ce fain arată. Ia. Păi ăsta e mai fain decât toate, brodere. Ăsta seamănă un pic cu România, dar nu e că e Columbia, da, e Columbia. Ne punem și noi. Hai să ne punem și noi asta. Ne schimbăm și noi skin-ul în ceva care n-am mai jucat. O video am jucat, cu ăsta nu prea am mai jucat. Era să închid filmarea, bro. Sau hai cu Atena. Atena mi se pare bine pe portocaliu, nu știu. Bine, hai să dăm bloc Dash pentru că am dat 2 runde de play. Și vreau să fac și bloc Dash și play. Nu știu ce titlu o să pun, bro. Poate o să am noroc și o să zic noroc. Bro, Ian Bistu. Pixel gal, îmi place. M-am uitat la nomină ca să Scuzați-mă că am strănutat dacă mi s-a făcut grață de la mine. Sunt un grețos. Mai bine puneam pauză, strănut. Dăm și noi un pumn aici. Bun, am dat și noi un body. Dăm un super punch. Hai că super punch de 2 lei. Super punch de 2 lei. Mamă, ce l-am trecut pe rechin prin perete. 14, 15. Cine? Bro, am murit ultimul. Nu cred. Ola. Uite-te la ăla cu influencerul. E de ăsta. Avea influencerul, bro. Da, știu cine era. Ăla cu influencerul era ca... Bă, nu, că avea hack. Știu eu un hack care poate să facă așa. Avea hack ăla. Băi. Ăla avea hack. N-ai avea cum. Dar trebuie să ai neapărat numele așa. Sau i-l-o dat un content creator. Hai să dau și un play ca să putem să luăm o coroană, poate. Poate. Așa. Mi-a picat recent Atena, foarte recent. Din la ultimul Epic Orbitor care l-am dat. Am 20 de stumble token. De-abia aștept dacă o să-mi pice specială din Epic Orbitorul ăla, că am învățat eu o șmecherie. Bro, au ăștia care dau așa 10 și după dau una, 10, așa, bam. Și deodată când dau una, atât de aproape îi să pice special, nu știu de unul chiar e picat, adică zic... Am văzut și pe shorts-ul maxim așa, da, așa trebuie să faci. Mamă, ce body block! Nu poți, deci pe Cannon Climb e foarte... N-aș pas de așa. Uite. Da, bro, uite, wow, uite ce body block mi-a dat Smoke. Da, apropo, pe Cannon Climb-ul ăsta e o chestie, nu mai poți să sari pe mijloc.
cauza care simți ăia. Și mai înalt și na. De ce stai dezbrăcat pe clipul meu? Ok, bine, ai căzut. Era The Free Spirit speciala dezbrăcată. Există bug că dacă te duci The Free Spirit pe mapa de echipă și anume de-aia cu care capturezi steaguri, există o șansă să nu ți se mai vadă cenzura. Bro, am văzut și la Nociv și s-a întâmplat și lui cineva, bro, care îl cunosc eu. Nu știu cine-i, dar e un prieten de la mine de la Friend. Am dat eu așa un normal game cu el. Nu mă calific. Ba, mă calific. Dacă nu fac sol! De ce am dat pe unul? Bine, și zic, am dat și eu cu unul. Bro, e dispărut cenzura. Dar faza e că nu e nimic de desubt, e gol așa, plat într-un fel. Adică, eu dispărut cenzura, dar nu știu, bro. Adică reparați și voi bagul ăla, că e destul de ciudat, gen. Bun, hai pe asta să ne concentrăm. Am zis să ne concentrăm, dar nu. Nu cred. Ba da, o să crezi, William, o să crezi. Facem și noi o coroniță. Vine prima coroană de pe un episod. Dacă nu ne împrostim. M-am prostit. Uite-l, bro, uite-te și tu la el, uite-te și... Bro, cum a venit, bro? Trebuia să mă duc în spate să-i dau un pumn și gata. Da, să zicem, solo? Mai dăm un play sau... Mai bine, hai să dăm așa. De 3 ori era să câștig. Și nu, că m-am prostit eu. Pe Super Slide, aici, da, 10 rămas din spațiul de stocare este disponibil, bro. Bro, de ce sunt atâția dezbrăcați pe clip? Bă, sunt pe clip, bă. Doamne. Ia uite-l. Îi dau. Mamă, îi dau tare celul ăla dezbrăcat unde-i. Uite-l. Achena are pumniu. Pumniu are Achena. Unde era dezbrăcat? Înainte să gădea nudist, acum se cheamă The Free Spirit. Te rog! Bro! Nu! Plâng pe aici. 111 coroane, bro. Da, zic. Na, să zicem. Da, să zicem, bă. Bun. Avem 292 de coroane. Și nu fac 300 pentru că vreau să mă joc la blog, deci. Pe blog, deci nu cred că câștigi coroană sau? Nu știu. Bun. Ce lag am avut. Alexandriu. Ce rară. Mai pot, am plâns de 2 ori pe episodul ăsta. Și triste să fi toate de la mine. Nu câștig niciodată, bro. Bă, dă-te banane.
Peste finish. Ce face Luaront 02? Ia, ce-au făcut? Doamne, bro, s-a dus din greșeală în partea aia. Bro. Bro, de ce pică atât de mulți influenceri? Nu, bă, ăla are hack. E un hack. E unul cu hack. Am mai văzut eu hack-uri de-astea. Mai folosit un prieten al meu. Și nu vreau să mă spun. Da, uite-l. Uite-l ăla cu influencerul. Imposibil. Deci am nimerit 2 meciuri cu cineva. Nu mai zic nimic. Care are influencer? Nu. Nu mă mai calific nici de-mi dai 50 de milioane de mii de euro, bro. Nu sunt atât de bun. Da, bro, uite-te. Ei erau la finish și eu la a treia aia care se mișcă. Nu, bro, uite și tu. Cred că avea și un dance care nu există. Mă uit după eu pe episod, da, să zicem. Bro, am văzut că nu mai dă plăiștet deloc și n-am cumpărat oferta aia de să nu mai dă plăiștet. Dacă mai filmez, bun. 21 de minute! Bine, hai, acum s-a încheiat și acest episod. Șpa! Ne vedem pe data viitoare, cum zic și de obicei.